Și bine am găsit la un nou episod din seria noastră Skywars. Ei bine, știu că nu am filmat de mult timp, dar am fost ocupat, n-am putut să filmez și acum am zis să revin pe canal. Suntem alături de X-Robi, doar că el are pe cineva în cameră și nu poate vorbi. Da, salut. Așa, o să-mi scot și textul pe Costa, că nu-mi prea place cu el. Îmi bag asta. Nu-mi prea place cu el, că are niște chestii bugulite, dar l-am băgat, am fost pe lumea de survival și am văzut. Și are buguit și n-am mai ieșit, na, bun. Bagă-te! Dacă vă place seria, nu uitați să apăsați butonul de like și vom continua. Sper să am timp să filmez în continuare mai multe episoade, chestia cum să asta aici. Aveți canalul lui X-Robi în descriere. N-am chestplate. Foarte tare. Ios. Așa, ai un chestplate. Aia, nașpa. Ok, hai că fac eu podul. Vreau să vă zic că o să fac niște upgrade-uri, așa, nu la PC, adică poate și la PC. Procesorul e decent, deci e foarte bun, adică suportă multe jocuri, dar știți de ce nu pot să fac eu mai multe jocuri și am lag din cauza plății video. Placa video e de prăhat, deci ați văzut și voi, cred, ce placă video am. Uitați, GT430. M-am gândit la un GTX 980 sau un GTX, aoleo, ajută-mă, un GTX 760. Cred că e unul full protection afară. Vino aici să-ți dau iteme. Te-am omorât, fac. Hai că e low. Pot să-l bat. Mamă, cum dau. Da, nu pot să-l bat. Sau? Fac. Dacă dădeam cu arcul, îl băteam. Bun, hai, ieși. 3, 2, 1 și... Ok. Hai să vedem. Deci, dacă aș avea o placă video, un GTX 760 sau un GTX 950, e bine, dar merge mult mai bine PC-ul. Și aș putea să fac videoclipuri, cred că în 60 de frame-uri cu GTA 5 aș putea. Dacă am un 950-960. Dacă, nu știu dacă pot în 60 de frame-uri cu GTX 950, cred. Nu sunt sigură. Dar oricum, upgrade-ul o să-l fac. O să-mi iau un microfon și o tastatură. O tastatură mecanică. Mă gândesc la un Red Dragon vara, asta are hack. Ok, da. De ce toți mă bat pe mine? Eu trebuie să mă bat cu toți. Ok. Dar n-am cum să-l omor pe ăsta, uite-te și tu cum dă. Da, frate. Am bătut toți, ce să mai fac? Bagă-te. Ok, nu ești. Ieși și bagă-te. Ok. Deci tastatura și microfonul, sigur mi-l iau. Da, Red Dragon vara o să-mi iau.
pentru că, bun, nu știu cum să fac să nu se audă mouse-ul ăsta atât de tare. Adică nu știu unde să pun microfonul. Ar putea să-mi iau și un braț de microfon, dar nu știu, nu prea vreau. Că el poate sta, gen are un braț, dar braț din ăla de stă pe monitor, nu braț. Nu braț de la care... Cum e curb? Nu-i braț care... Știți voi cum au alți youtuberi. Nu braț din ăla. O braț așa stau pe monitor și îmi place. E mai... Nu știu, îmi place mai mult, mai simplist. Ok, tipul ăsta o să moară cât de curând. Mouse-ul ăsta e super șmecher, deci e super extrem de șmecher. La CSGO, deci merge extrem de bine. Știți că nou în CSGO e chestia de... Nu mai prea merge chestia cu spray-urile. Mai nu 1, 2, 3 gloanțe, știți? Nu mai e cu spray-ul acum. Și mouse-ul meu, dacă apeși pe un buton, ei bine, ăla apasă de 2 ori, dar zic, nu-i autoclicker, e de la mouse. Nu-i autoclicker făcut așa, știți? Și nu-l folosesc la PvP, la PvP îl folosesc mouse normal. Nu prea contează asta. Dar la CSGO. Ok. Mergem în mijloc. Bă! Uai, ce mă sperii, zi și tu că vii la mine. Doamne. Deci mie chestia, apropo. Ok, pac, pac. Ce split n-ai? Ai luat tot mid-ul? Unde dai, mă? Îl văd. Dacă încerc eu să mă duc către el. Deci tastatura e extrem de faină. Adică mi-mi place foarte mult. Am văzut și la alți youtuber și e faină. Mouse-ul nu mi-i schimb, pentru că n-am de ce să-i schimb. E extrem de bun. Bă, ia vezi, știi comanda aia, ce zici tu, să vezi durabilitatea? F3, nu F3, ăsta, da, F3H, da. Am descoperit-o și eu. Uite-l pe ăla. Mortul. Ne batem? Hai, stai să mă regenerez. Hai, gata. De ce? Păi... Gata? Come curvă? Nu mă fac. Fric. Aveam multă viață. Ți-am dat cu arcul și după aia ai venit pe mine și ți-a luat și Ender Pearl-ul. Hai, bagă-te. Cred că mă băteai, aveai... Hai, bagă-te repede, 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 repede. Hai, bagă-te repede, repede. Na, nu mai e loc, gata. Hai la spawn. Bagă-te. Bun. Ok, vreau să mă apuc serios de canalul ăsta. Vreau să am și avansat puțin de abonați. Ceea ce foarte bine mă bucură. Ce, mă? Gata. Gata.
Să știi că nu mai este. Bă, cât e o placă de aia video, că trebuie să ne așa. Dacă vrei să-ți iei 950, 7 milioane. Știam și eu că e vreo placă video 7 milioane, dar... Păi da, Am Mortal Kombat, dar nu merge de la placă. 750. Nu, Bă, și ce mi-am luat? 7 milioane 50. Overcooked. Ăla cu gătitul. Și Kingdom. Bravo. Am două cumpărate. Numai că Overcooked nu merge bine. De ce? Nu știu, am lag și nu mă prea joc acum. Am murit. Știi ce aș vrea să ne luăm? Procesorul meu e super bun, adică îmi trece unele i5-uri. Dar știi, aș putea să fac GTA 5 60 de frame-uri filmat. Dar dacă mi iau un GTX 950, ar fi easy. Procesorul e 3,10 GHz, deci tu seama mai mult. Bă, uite-te, știu ce nume, eu fura kill. Știu, Mă specta. da. Bă, deci 6-4 aspect, ceva genul ăla. Microfonul ăla, v-am zis, e foarte șmecher, dar nu știu cum să-l pun să nu se mai aude mouse-ul ăsta. Asta e singurul defect mă la aud mouse. diferit. Nu. Păi, cu microfonul vechi, ăla altul s-a stricat, s-a rupt firul și l-am dus înapoi la magazin. Ăsta e mouse-ul ăsta, deci e super fain, cu luminițe, cu 1600. Mamă, ceva, Are 1060 de DPI-uri. ar fi chestia, dacă n-ar avea și ar fi perfect. Are 1060 de DPI-uri, foarte bun. Pentru PvP e foarte bun, adică vedeți și voi cum o bat. Bagă-te. Că dacă dai spam ca prostul. Și foarte bun, singurul defect, se aude tare, uite și tu cum se aude. Dar poate Aude nu-i de până la pe cal, mouse, mereu. știi? Poate nu-i de la mouse. Eu acum folosesc microfonul de la webcam și ăla, deci dacă mama vorbește... Auzi la el că vrea să-și ia mâneri de microfon, mamă, dar ce ține el? Tu ai microfonul de la căi deșteptule? Nu, mi-au microfon. Dar la știi cât costă? 70 de lei. Dar de la se audă bine 10 Păi și milioane. ăla nu se aude bine. Da, dar tu compari microfonul de 70 de lei cu ăla de 10 milioane. Las că o să vezi tu. E o diferență mare, da. O să vezi tu. Mamă, ce era? I-a dat. L-ai făcut vreun kill? Oh. Da. El făcut pe primul. Nu l-ai făcut tu pe primul, cum ai murit tu ca înainte. Mamă, eu Da, rămas da, să... oricum din voi. E ca jos. Nu. X-Robi RIP. X-Robi, un kill. Hacker. Da. Asta-mi trebuia mie. Bă, deci, asta-mi trebuia mie, frate. Hacker. Hacker pe filmare. Vezi că e hacker la mid. Aici am fost eu pe insula asta. Eu sunt Vezi de prost să mă duc la mid. Aoleu, Uite. dacă mă vede Bulangiu, am venit-o. cum îl cheamă, mă? Madvalasa Reis. Poți să vezi pe ăsta, avea 2 stecuri de bulgări. Hai că mă duc rapid. Îl bat așa de aproape. Dau Da, să-l bat, să nu mai poți, că Da, te și mă, ține cam la, la- bă, te ține la distanță 10 blocuri. Mamă! Uite-te cum da, fii atent aici. Oh, stai. Bă, dar bine că dă și Bulangiu la post spam. Mamă, ești prost? Nu cred. Bă, tai bătut, du-te mă, ce bulanziu ești. Ai să-mi bat piciorul de... Deci știu cum am făcut asta. Aoleu, ce prost ăsta m-a mâncat ce A avut bulan cu arcul. Mamă, deci... Că ăla te rupea în două dacă făceai PvP cu sabia. Tu știi cum Da? dădea în mine? Nici nu-l atingeam. Tu mă compar cu mine cu tine, băi. Uai, taci din gură, că să nu zic la fan ce ai făcut tu. Ce? Să nu zic ce ai făcut tu. Ce am făcut eu, mă? Vrei să zic? Ce? Îl băteam la 1v1 și începea, băia, dai mă joc cu tine. Te dracu, da, de la 3 blocuri dai bow spam. Păi Păi dacă uite nu și pe ăsta, ala taker. Dacă n-am viață, ce să fac? Bă, să-mi bat pula, bă, da. Vedea că nu poate să mă bată, dă bow spam. Bagă-te. Mai scrie și Gigi să-mi bat pula în ăsta. Vorbește, băi. Nu mai vorbește urât. Nu mai vorbește porcotos. Ce faci? Ce faci? Și ăsta e ultima arenă și nu facem timp.
Să-mi bat pula pe. Dar oricum nu ne-am întâlnit până acum, deci... Nu. Te-am bătut odată. Când? Când am făcut 1v1. Atunci mi-am luat mult damage de la pelă, că am nimerit în supercaia și m-am bubuit. Ce scuze are omul. Putuți. Îți dau ras să-mi bat piciorul în tine. Vino încă. Stai cu tata, am uitat ceva. Stai că încă n-am luat toate chesturile. Tati, respect me. Vino încă, că am power 3. Stai puțin. Stai puțin că vin. Stai mă, oleacă. Îți dau vraș. Îmi dai că-ți dau și eu, stai liniștit. Stai, cere tati, că nu dau. Dacă nu mă auzi, Aolo, tati, tata! dacă tu nu mă auzi, ce faci, tati? Da, m-am auzit de mult. Dar dacă ești și țigan, Hai că te las. să sugi. Na. Stai așa că-mi bagi joc. Păi nu era, am crezut că am vulgări. Păi nu, că știi Te că... băteam, aveai 8 inimi, te băteam cu ușurință. 8 inimi, așa zici tu la 4. Păi mie mi-arăta 8. 8 HP, o inimă are 2 HP. Bun, bă, deșteptule. Vreau să îmi scrieți ceva în comentarii. Cine așteaptă școala? Aolo, să luăm ea 4. Mamă, bă, de unde dă ăla cu burger? Că nu-l văd. Dar mai eu că am luat 3. Dar îți spui Dar mai eu că am luat 4 în test de la rămâne. Și când ai venit la mate, parcă ai luat încă una. Și la mate, mă, în teză la mate am luat notă mai mare ca tine. Timări, Da, în semestrul ăsta, că în semestrul trecut am luat 7 la amândouă. era zgârcit profesorul. Nu... Să-mi bat pula. Bă, tu pe cine, doamna de matematică, tu pe cine crezi că ar alege dintre mine și tine? Pe niciunul. Păi dacă ar trebui neapărat pe mine. Da. Cine este mai mult? Uite și tu ce țaran, frate, ăsta nu știe cum e la școală. Eu ridicam mâna de când intra doamna, ridicam mâna. Doamna se uita în clasă, nici nu mai ridica mâna, se ducea direct la tablă. Nu zicea, hai, cine vine la tablă, eu prima acolo. Păi de eu ridicam mâna, să nu zică că sunt simțit, zică, băi, totuși. Bă, tu ai Da, mă, murit. ia cu spatele drept. Bă, tu de când ai murit? Da, mă, Prostule. cu spatele drept, cu picioarele pe scaun, cu mână până la geam. Bă, cam atât de episod, dacă v-a plăcut. Apăsați butonul de like. Abonați-vă la mine că vă sparg. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și ne revedem data viitoare. Pa, pa!